Florian Ciorcan cu piciorul înghit. Cu piciorul înghit. Astăzi vă voi prezenta un nou unboxing. Mai cheese cu cașcaval, lei de la... de unde? De la lotăria de chipsuri. Așa. Haideți să desfacem ăsta cu brânză. Da, bă, cu cașcaval. Hai, mirosiți și voi. Hai, mirosiți. Miros fain, nu? Hai să gustăm unul. Pune pe pauză. Da. Aha. Sunt foarte bune. Sunt foarte bune acești chipsuri. Deci dăm și la macarona. Aha. Și acesta a fost unboxing-ul de astăzi. Mai avem un unboxing cu suc de casă care a fost făcut la magazin. Am băut și un pic că nu m-am putut aprinde și acum facem ce acolo? Am pus. Și astăzi vă facem și unboxing-ul și la acesta. La camarana nu putem să dăm cu să guste, că de data asta aici punem în gura. Este un capi cu pulpi, cu portocale. Este suc foarte bun. Hai să gustăm. Dacă vrei să afli mai multe, pune pauză și scanează acest cod. Așa, și așa se află. Capi, 1,50 litri. Reciclează, mă, trebuie reciclat. Niciodată, copii, niciodată să nu aruncați gunoaie. Da. Deci tot mai bătut. Așa. 9 lei o costat. Foarte bun. 3, 2, 1. Da, bune. Cel mai gustos suc pe care l-am putut bea vreodată. Și astăzi, acesta a fost videoclipul nostru. Pa!